oprit-o, am oprit-o. Ridic asta jos. Mă făceam frumos. Da, pe bun. Hornet 500? Hornet 500? CPF-ul îi zicea înainte, l-au reîmbranduit-o Hornet din nou. Dar arată bine. Bă, da, e mișto. Chiar arată bine. Au închis acolo. Ce închis ăștia Bucureștiul și ieri cu aia? Maraton, da, sunt 3 maratoane în același timp. Să-mi ăla la Unirii au închis bulevardul, ieri tot bulevardul Unirii. Bună ziua, prieteni, suntem aici alături de Cristi Duc. The Duc. N-ai făcut nicio vizualizare la ăla care le-ai pus pe surat. Da, păi nu l-am scos, o să-l pun iar, dar trebuie să-l pun la oră de aia, domnule. Da, și la fel, la 2 dimineața, la 2, la pus noaptea. Vreau să te prostituezi pentru mine. Ce să ții cu bike life ăsta? Ești altceva, bă, frate. Da? Zici să mor tu, dacă nu, acum, când ți-ai pus vesta pe tine, ai făcut scrape? Da, cu aia. Vedeți, mă, v-am zis. Ce sunt noastre, că deja am doar. S-a crescut și mușchii pe tine la vesta asta. Să nu mai pun de Ah, scuze, Se bag pe frate. mine oamenii cu voi, dați-mă pula. Nu știi, mă, să te dea. Trebuie să-l mai învăț. Te duci să te dai cu KTM-ul? Da. Bravo, la să fii sănătos. Ha? Să fii tu sănătos. 25. Ce vrei, bă? Bă, ești drogat? Nu mai te droga. Bă, ce bine stă, bă. Da, bă, un cațeșcoare tale, ești altceva. Greu. Stai. Da? Da? În vise. Îmi dai și mă mănușile de acolo? Mulțumesc, amice. Ce mă dai supărat? Am cu aia chem de ridic. De ce? Nu-mi iese pula mea nici să ridic. Da, cu aia. A trecut în pula mea 4 luni și nu știu pula mea să-i pun o turnă și ne-ai pun asta. Da, stai supărat? Da, pula mea. Hai, prietene, că te ajut eu. Hai. Da, dracu. Hai că te ajut eu, prietene. Doar să nu te mai văd supărat. Aș face orice, doar să nu mai fi supărat. Nu, dracu. Aici mă aici pe mine? Da, ca brazilinia. Da? Mă ia acolo în față, îmi bage asta cur? Dar cum ar fi să stai acolo să-mi faci o labă în timp ce merg pe o roată? Mă pui să fac și așa cur un pic. E de la de cur, știi ce zic? Da?
încărcat frâna și a rămas fără, ai văzut? Că el știi de ce? Că vin cu a treia și ar trebui cu a doua să o ridic, da? Mă făceam frumos. Da, pe bun. Vamos a la playa, oh, oh. Haide-o. Hai că poți. Hai că poți. Era să mă rup. Era să au. Acolo? Frâna în spate, vezi cum te salvează? Mamă, dar ce era să te duci cu el? Se pusese motorul să mă încurce, vezi că a rămas fără power. La Victorie. Ce vestă tare ai? De unde o ai? Ce tare e vesta? De unde o ai? Da, opresc, imediat opresc. Am oprit-o, am oprit-o. Pregătești documentele. Sigur. Bună seara. Uitați și buletinul. Vă dau și asigurarea pe telefon, imediat. Poftim? Doar pe. Dă-ți un pic asta, jos. Sigur. Yeah, boy. Vino, te rog, până la mașină. Sigur. Da. Mulțumim frumos. Bună seara! Doamnelor și domnilor, ați văzut cum am început cum îmi place mie cu ghilimelele de rigoare. Eu alături de domnii polițiști care au decis în seara asta să mă oprească, am ieșit să mă plimb, să mă relaxez puțin și au ținut morții să mă oprească la semafor. Vă dați seama, probabil au văzut motoretă de pădure, astea cum toată lumea zice că se fuge cu ele, o fi zis că n-am acte, n-am permis, că m-a pus să-mi dau jos casca, ați văzut că m-a pus să-mi dau jos casca. Și acum ne întâlnim cu David și el a vrut să iasă, David care și el era acolo, l-am ratat pe David. Cred că m-au văzut că și eu n-am vrut să mă pun primul la semafor printre mașini cu poliția și cred că m-au văzut că stau așa și s-a părut lor dubios cum de un motociclist stă în spatele mașinii și a zis, mamă, ăsta 100% e cu musca pe căciulă de ăsta așa liniștit și na.
Dacă n-am zis direct, gata, mi-a talonul, mi-a alea. Ce crezi? S-a dat jos, dar s-a dat direct pe ton actele. I-am dat actele, vă dau și asigurare, nu, permis și alea, mi-am pus să dau casca jos, credea că merg cu acte false sau ce știe, să că nu știu eu, știi? Eu îmi zice, hai vină până la mașină, mă la mașină, ia astea, seară bună. Bun! Eu n-am lumini deloc, nu mă vede nimeni, mă claxonează toată lumea. Nici eu n-am nume. Păi tu mai ai fară. Păi tu n-ai far? Nimic. De ce nu merge? Nu, nimic. Dar atunci când am căzut nu mai merge nimic. Nimic, doar pornește și atâta. Băi, e un început bun. Normal. Să mergem pe locuri de-astea, pe unde nu prea e populație. Știi ce zic? Gen, nu să mergem în Victoriei Unirii. În Groenlanda. Mai așa, mai... Da, nu pe centru. Nu e că acolo mie că mă ia sigur pe mine. M-a văzut fără cu luminile oprite și mai îmi știi ce să le opresc, să le pornesc. Pula, ce fac? Noi 3 persoane până aici să pornesc luminile. Pula. Nu-ți mai merge nici stopul pe frână, nici nimic? Bun. I-ai dat tare că ai venit cu lacrimile. Ce? I-ai dat tare că ai venit cu lacrimile. Da, i-am dat și n-am crezut că e așa friguț. Am crezut că e mai cald, sincer.